Cum ar fi și tu să mă iubești cum te iubesc eu? Cum ar fi și tu să mă păstrezi în sufletul tău? Cum ar fi să nu mă poți minți când spui că mă iubești? Cum ar fi mereu sincer să fii în ochi când mă privești? De ce mă tot minți mereu că mă iubești? Tu nu-ți dai seama ce vorbești. Cu vorbe dulci mă măgești și mă rănești. Cu două vorbe false spui că mă iubești și nu-ți dai seama că rănești. Un suflet bun și iertător nu mi-e ușor. Tu să mă încred mereu în cuvântul tău. Te-am iubit cum tu nu o făceai și acum îmi pare rău. False sentimente mi-ai purtat ani și ani la rând. Ai plecat fără niciun regret și m-ai lăsat plângând. De ce mă